我们都等着呢。Fiecare cu mănușile, adunăm în saci peturile și mare grijă unde călcați, nu sărim, nu alergăm. Păi adunăm gunoaiele pentru a salva natura și sănătatea noastră depinde de asta și sper că oamenii de aici nu o să mai arunce, nu o să mai arunce gunoaie. Să nu mai aruncați gunoaiele, că e rău! Sunt pe Valea Vințului, o vale frumoasă, aproape de Alba Iulia. Încercăm să facem curățenie cât mai multă, să strângem gunoaiele. Am chemat pe cei din jurul nostru cât mai mulți, în special școala de la Vințu. S-au adunat și cei de la localnicii din zonă. Vrem ca orașul să fie și zonele noastre frumoase din munte și din mediul rural să fie cât mai curate, apele curate. Este o acțiune de colectarea deșeurilor de pe raza satului Valea Vințului, o vale pitorească care, din nefericire, ca marea majoritate a râurilor din frumoasa Românie, este plină de mizerie, peturi, etc., etc. Și datorită deschiderii și faptului că doamna directoare a Școlii Generale din Vințul de Jos a fost de acord să organizăm această acțiune, împreună cu, am înțeles, în jur de 40 de elevi ai școlii gimnaziale, colectăm gunoaiele de pe albia Văii Vințului. Adunăm toate gunoaiele pe care le găsim. Și ce ați găsit până acum? Multe schimburi, hârtii, ambalaje de dulciuri, pungi, chipsuri, foarte multe. Foarte nocive, o să putrezească în sute de ani și... Adunând gunoaiele, ajutăm să nu mai fie poluată planeta. Ce faceți aici, astăzi? Ajutăm pe copii curățenie. Adică, mai precis? Peturi, curați, oamenii care, de fapt, ar trebui să păstreze curățenia, nu o fac. O fac copiii să fie un exemplu pentru cei care sunt, de fapt, ar trebui să păstreze curățenia. Am venit să adunăm gunoaiele pentru a nu mai fi poluat aerul. Copiii împreună cu dascălii au încercat să ecologizeze și împreună cu ceilalți, cu domnul primar și cu echipa Alba Carolina. Este o activitate prin care copiii demonstrează că la școală fac și educație, demonstrează că ecologizează, că încearcă să păstreze cât mai curat mediul înconjurător și poate că sunt un exemplu pentru locuitorii de aici. Nu țin decât să-i mulțumesc celui care a fost cu ideea să facem asemenea acțiune. Eu, sincer, nu mi-ar fi trecut prin cap să fac acțiunea, deoarece fiecare cetățean din comuna Vințu de Jos e obligat să plătească taxa de salubrizare conform legii 101 și nu m-am gândit să fie atâta de mult gunoi aruncat în apoda pe vale. Trebuie să vie copiii ăștia nevinovați care și-au rupt din timpul lor liber, fiindcă azi e ziua lor liberă, azi și mâine, să vină să adună gunoaiele după cei care le aruncă. Eu consider că îi rușinos. Mulți spun că vrem să avem o viață frumoasă, curată, dar totul pleacă mai întâi din interiorul nostru și vrem să ne schimbăm interiorul, inima și mintea, ca să putem avea un exterior frumos. De aceea vă invit pe toți care vă uitați la televizor acum, la următoarele campanii care le vom face în localitatea noastră, în zonele noastre, pentru o Românie curată.